5-6 mai ne vedem pe litoral la Carnexpo Grill 2022. Carnexpo Grill! Ce poate fi mai frumos decât să faci o ediție Carnexpo Grill pe malul mării? Aici la Mal de Mare găsiți și pâine, dar și produse din carne de calitate. Signori, ne vedem anul viitor, da? Vă așteptăm. Să fiți prezenti. Vă așteptăm pe 5-6 mai la Carnexpo Grill 2022. Urmăriți Carnexpo Grill, evenimentul care trasează noile trenduri în industria cărnii din România. Pasiunea mea este carnea și vă invit în 2022 la Carnexpo Grill. Vă aștept și vă invit să beți vin cu moderație. Vă așteptăm în număr cât mai mare la viitorul Carnexpo Grill, care se va ține în mai la mare. Vă așteptăm la ediția 2022 Carnexpo Grill. Vă aștept la Carnexpo Grill pe 5-6 mai 2022. Vă așteptăm pe 5-6 mai pentru cea de-a treia ediție Carnexpo Grill pentru a găti cu adevărat produse românești la Marea Neagră. Cu aceeași pasiune vă așteptăm la Carnexpo Grill 2022. Deci ai înțeles? 5-6 mai? Unde? Oliv. La Oliv, ia uite mă. La mare vin urși și panda să mănânce carne la Carnexpo Fest. La mare vin. Urși și panda. Ai văzut urs panda la mare să mănânce carne?